Salutare băi și bine v-am găsit în un episod. Astăzi ne vom juca un nou joculeț care este horror, logic. Ne vom juca Sinister Age. Nu știu cum se pronunță E-D-G ăla, dar eu îi zic Age. Sinister Age, ok? Nu contează. Jocul este foarte horror, vă spun eu. Deci am văzut la Nociv. E foarte horror, vă spun eu. O să încercăm să și terminăm jocul. Dar o să dureze până mă uit la cineva care a jucat. Adică o să mă uit la Nociv să văd cum a jucat jocul. Și atunci eu o să fac fix ce o să fac el. Și atunci o să terminăm și noi jocul. Dar asta o să mai dureze. Vă mulțumesc foarte mult pentru acele like-uri de la episodul iar cu tutorialul. S-au mai strâns acolo câteva like-uri. Și cele 2 episoade cu Granny, 4 like-uri. Bă, e bun și alea. Acum, înțeleg că tutorialul strânge mai multe like-uri, fiindcă practic ajută lumea. Ala e doar așa un gameplay, deci nu-i ăsta, știi? Și dacă vă place acest joculeț, să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să mai fac episoade și o să mai fac episoade și să-mi scrieți idei de jocuri, că altele nu mai știu. Deci după ce terminăm jocul ăsta să-mi scrieți alte idei de jocuri, ok? Da, bun. Îmi place foarte mult că mă susține și dați și acum un like, un subscribe și un clopoțel și hai să vedem cum este jocul. Știu, este foarte horror. Ok, o să băgăm yes, I'm ready sau ceva de genul, nu mai știu ce scria. Bun, acum eu vorbesc cu cineva sau cineva sau doi băieți vorbesc, nu știu. Ok. Sau nu, cred că e prezentarea jocului, dar povestea este foarte tristă. Este și foarte horror, dar azi nu o să joc tot jocul, dar o să fac o parte. O să fac o parte din joc. Ok? Deci ăsta este demonul. Povestea e că demonul a fost și el un om, da? Deci a fost și el un om, dar s-a fi posedat și a devenit și el un demon. A fi transformat într-un demon, am zis. Am vrut să zic într-un demon. Povestea e foarte horror. Doamne, nu povestea e horror. Povestea e tristă. Aoleu! Oh my god, mamă, ce m-am speriat de chestia aia. Deci mi-a sărit ăsta fix în față. Trebuia el să sară în față, nu? Ok, hai să punem găleata, că am găsit-o. Mamă, e foarte horror. Mamă, ce m-am speriat ăla și prost. Nici nu știam că o să fac așa ceva. Bun, am găsit o țeavă, ceva. Hai să ne ducem aici. Știu ceva din joc, am mai jucat, dar mai de mult. Ok. Și cu țeava, cum să zic, rupem gardul sau îl dăm jos? Îl dăm jos. Ok. What? 2 morminte? Sarah Elias. Cred că asta ar fi surorile lui demonul ăsta, că v-am spus că și ăsta a fost un om, numai cred că s-a fi posedat și a devenit și el un monstru. Hai să-l încheiez asta. 1879, 1913. 1878, 1212. What? Nu, suriori. Nu-s. Stai. 1898. 1902. Ăla e nou, dar ai făcut mai urât. Ok, e nou. Vreau să e din 1898, 1212. Asta chiar era ciudat. 1912, deci îs suriori. Deci Sarah este mai mare cu un an decât Elias. Ok. O de tare.
Ok, da, bun. Hai că am luat ok, mergem să vedem, să explorăm în casă, să vedem ce este. E bun așa. Ok, hai să vedem. Intrăm în căsuță. Mamă, bă, deci omul ăsta cred că e foarte, foarte bogat. Uitați și voi ce casă are. A fost un om bogat. Aoleu, reclamă, băieți, trebuie să punem pauză. Revin imediat, stați acolo. Ok, băieți, am și revenit. Hai să vedem jocul. Wow! Oh my god, și cu locul ăsta, frate. Oh my god. Și cu sunetul ăsta, bă. Oh my god. Cred că de aici că nu este, aoleu, m-am speriat de capul ăla de cal. Ce naiba să aude? Mamă, v-am spus că e foarte horror jocul ăsta, mă sperie. Am găsit un ciocan. Știu că jocul se bazează pe tablouri. În tablouri e logica jocului. Este ok. Și deschide ușa asta sau... Wow! Oh my god, m-a băgat în spereți rahatul ăla. Ce s-aude, bă? Oh my god. Cutie. Ah, uite, e monstrul. Asta e demonul. Ok. Semne satanice. Se știe. Avem o... ce asta? Nu-i bucătărie, mă. Nu-i... ceva. Vede că surorile lui sunt... Aoleu, m-am speriat, bă, am văzut că... se vedea ușa aia neagră și am zis, bă, iar e diavolul ăsta, iar dracu ce vrea de la mine. Ne trebuie un ochi aici. Bă, că... cred că aici... dar știu că povestea, știu că ceva din poveste, știu că fetița desenează alea, le pictează. Carte. What? Oh my god, ce sinistru. Ce scary mai degrabă. Oare pot să ies pe aici? Da, ciuciumuciu. Ciuciumuciu că nu mă lasă. Oh my god, ce horror e locul ăsta. What? What? M-a închis, bă. Mă puneam să întorc telefon. Aoleu. Am ieșit din joc. Mamă. M-a închis ăsta, bă. M-a închis căcatul. Ce bogat e, frate. Aici știu că ne trebuie. What the... Oh my god, ce scut tablourile astea, frate. De unde naiba și le și are? Okay, să găsesc că asta e diavolul.
Nu știu ce chestia aia. Cred că ceva. Frate, mă, ne-am închis aici, mă. Așa am terminat noi episodul, când ne închide, frate. Am spus, o să fie foarte scoaulă și m-am speriat de chestia asta, bă, dar mă sperie că se uită fix în tine, uită la mine și nu-mi place. Wow. S-a deschis? Mă. Ce să facem, mă? S-a închis ușa, mă, ne lasă. Ok. Și noi ce facem acum? Ne uităm la tablouri? Ce facem? Eu închis, bă, ăștia, mă. Cu ăștia. Mă, frate, mă, și ne-a blocat aici? Ce să fac, mă? Ce horror e tabloul ăsta. Deci că ușile e spre diavol. Cum ar fi, deci că ușile spre iad. Așa ar fi. Oh my god, man. Bă, ne-au blocat ăștia aici. Na. Bă, nu ne-au blocat, ne-au blocat ăștia aici, mă. Ne-au închis ușa, bă. Păi și ce facem, mă? Stăm tot episodul așa, ne închis de aici? Ce să fac și eu? Zgârieturi. Oh my god, ce mi horri ceasul ăla, bă, când îmi bate, deci că îmi bate în cap. Apoi și... Bă, se vede că ăsta a băut la viața lui. Oh my god, bă, nu mai lasă. Când ne mai deschide și nouă ușa, suntem aici de câteva minute. Na. Ce vrea să face? Că nu știu, bă. Ce trebuie să facă? Întorc caii, bă. Cred că trebuie să facem cai și după aia dușul, nu? Sau cum?
închis, bă, aici. Am completat. What? Așa că pe-au făcut, what? Aparent, nu ne mai lasă, băieți. Nu știu dacă se mai deschide vreodată ușa aia. Nu știu ce trebuie să fac ca să deschid ușa, dar... Cred că noi o să încheiem episodul aici, fiindcă nu știu cum o să deschid ușa aceea. O să mai jucăm încă o dată. Sau o să pun pauză. O să pun pauză, știți, ca să rămână așa jocul, știi? Atunci să intru la partea aia unde eram din nou, ok? O să încheiem acum episodul, fiindcă trebuie să mă uit la notiți să văd cum o deschis ușa pe primul episod și atunci o să mai fac episoade să știu și eu cum să deschidem acea ușă. Deci dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și clopoțel și vom pupa și la revedere, pa, pa!